Salutare tuturor, eu sunt Lucam. De data aceasta vom face 50k pe Nils Brawl și avem un prieten aici de treabă care te-am cam cărat. Corect, m-ai cărat. Strângem 10 like-uri. M-a cărat un pic. Mi s-a închis canalul meu de YouTube, din păcate. Da, dați un like și un subscribe dacă mai vreți episoade de Nils. Da, el e Hira. Am delay am un pic de delay. Da, asta e. Nu cred. Am fost și eu Adică slab. cred că are și Luca, nu știu dacă se vede pe filmare. Hai că ți-am dat ult... Și că poți. Nu! Nu cred! Mamă, nu credeam că ea ajunge hit-ul până acolo. Am dat-o și în cealaltă parte de unde s-a spawnat. Ok, am dat un small acolo. Ok, n-au nicio șansă băieții. Crezi tu că n-au? Nu. Nu. Ulte după ulte, dau mortis. Dar i-am dat pase din greșeală. Eu le-am dat pase din greșeală. Asta și eu. Dacă nu ne este meciul ăsta, ce facem? Mai filmăm o tură? Nu mai filmăm, e așa, rămâne. Păi da, mă, și dacă dăm fail, ce facem? Asta e. Și revenim cu încă un meci? Nu, continuăm. Bă, stai, nu. O să pierdem, nu? Nu. Ok, dăm față. Perfect, am luat mic. Ok, bine. Ok, eu pas aici și e gol garantat. Cred. Ba nu, nu sunt sigur. Stai un pic. E gol. După să-l îmărtiți celălalt. Fac cât de prost am jucat. Aoleu. Nu! Deci nu vine să cred, ce bine era. Oricum o să dăm fail, nu? Nu mai cred. Ăsta nu mai are gadgeturi și el, cred. Pasă! Ia, pasă! Oh, bine. Nu, așa, bine. Iole, ce slabi. Dai dracu acolo. La căruță. Ok. Nu. Ce slab ai fost acolo. Nu prea am avut ce să fac. Nu, vina mea. Oh, bă, Ce mă, fraților? Bine, mă. 50k. E pe nul. 50k. Ia cum arată, ia. Ia uite-te, mă. Ia uite-te, mă, 50.000. Fraților, 50.000 după 10. Ce să mai dăm un meci totuși, să nu fie chiar așa de... 50.000. Așa de plictisitor. Eu am puține trofee. Am pușat de la 49.000, fraților. Deci, da. Dați un follow pe TikTok. Bă, poate pierdem meciul ăsta și se duce totul. Copilul. Ok, vezi că ești super bine, Bi. Vrei să te mini? Ți-am zis. Nu. Mort. Da. Bun. Poți să-l omori. Delay, foarte mare delay pe hit. Mai ales cu Morty se simte super bine chestia asta. Poți să-l omori. Dei. Dacă mai vreți episoade, fraților, dați acolo un mare like și un subscribe. Dacă mai vreți să-l aducem pe episod. Că de ce nu? Acum am făcut 1000 de trofei. Suntem în parc afară la 5. Mâine avem școală și noi facem episod pe YouTube cu cine zice că n-avem ce face cu viața. Okay, mi-am dat din greșeală gadgetul. Peste de gol. Nu. Dei. Nu, n-am avut hit. Ok, bine. M-a așteptat sau încercat să dați gol? Dăm. M-a așteptat. 1200. Câte like-uri vreți să strângem? Nu, bă, stai că cât de prost am dat ultea. Câte like-uri vreți să strângem în episodul ăsta? Păi, nici nu știu. 10 like-uri? 15 like-uri. 11 like-uri. Hai, 11 like-uri, 11 like-uri. like-uri. Nu mă glumesc. Nu cred. Cum a dat? Din fel. Cred că pierde meciul ăsta. Lasă că mă bag tryharder acum. Dar tu ai fost tryharder. Mi-am făcut ulta din nou, dar am murit. Dacă nu muream, îmi dădea multă.
Ce prost să băga Maxul. Pierdem, nu-i bine. Am dat mingea în față. Dacă vreți, o să vă arăt și o să fac eu cumva și poate dacă mai dăm un meci, că poate pierdem meciul ăsta, poate arăt și perspectiva mea. Ar fi șmecher, zic eu. Dăm și un VSSN dacă vreți. La un like dăm 1v1. Nu, mă, hai să dăm un VSSN pe Da, mă, episodul dăm ăsta. direct 1v1, nu la un like. Da, e GG meciul. Păcate. Primul fail. Pardon. Că până acum n-am pierdut niciun meci, doar ăla cu minus 30 de trofei, că am jucat pe duo. Da. GG Mamă. meci. Ba nu? Nu-i Ba GG. da. Bro, dar ce fază am făcut? Bă? Efectiv am făcut dita mai double kill. Dacă mai erau câteva secunde îmi dădeați o pasă. Și... Da, am scăzut. Hai să mai dăm un meci. Da. Asta trebuie să-l Mă câștigăm. bag Nu mai cu- joc Mortis. Mă bag cu... Ce naiba să mă bag? Bag eu B. Eu mă bag cu Lola. Am 25, dar asta e. Meciul ăsta nu mai câștigăm că joc B. Nu mai joc Mortis. Pua. Da, 1v1. Urmează episodul pe 1v1 neapărat. Da. Dar pe Brawl, că aici am ultimul delay, nu știu ce. Ori îmi dă mie troll că sunt pe... Tu pe ce ai? Eu sunt pe Vodafone. Tu pe ce ai? Și eu. Păi, nu știu cum tu ai, ți-ați merge bine sau nu știu. Dar mie, eu am ultimul delay și na. Adică am murit acolo că am avut delay, că puteam să dau hit. Da, na, delay. Îmi dă super greu hit-ul, mai ales pe Morty se simte super tare delay-ul. și- Nu! Nu cred că a prins-o! Intru în poartă, nici nu mai... Bă, Nu cred! bă, nu, sunt amândoi AFK. Ok, nu mai e AFK, unul dintre ei, nu știu care. Fengu. Eu dau unul ăsta, deși n-are nicio bine pe săracul. Și e, bă! Dă-i! Stai, nu-i spar peretele? Oh, eu am crezut că-i spartă poarta. Bine, mă! Haide. Urmează imediat 1v1, neapărat trebuie să dau 1v1, dar pe Brawl, repet, eu am 22 ca trofee pe Brawl și el are 23 cam. 23. Da. Dă-i. Oh, cât de bot e, efectiv. Aici chiar a fost bot. Deci nu-ți imaginezi ce troll a dat. Să punem replay. Deci după ce terminăm meciul ăsta, pui pauza la filmare, că trebuie să pui replay-ul la cât de bot e copilul ăsta. Scuzați-mă pe mine, că poate e vreun pro player ascuns. Am stărit eu sub o rocă, dar nu se știe acum. Hai să vedem ce mare trick. Nici eu nu sunt așa de bun, adică eu am încercat și eu acolo în noroc. Dă-i gol! Bine, mă! S-a polosit prea mult. Pune un pic pauză la filmare să arătăm și noi. Nu pun. Nu știu cum, nu poate. Tot 50. Ca. Hai să ne revenim cu al doilea episod pe Brawl Universul 1. Ciao!